v-ați găsit la un nou episod de Minecraft, episodul 2. Aici cu prietenul Victor Gamer. Salutare! Așa? Mapă de scală. Are și un cont de YouTube. O știți? Am de M-a căzut o bucată de lemn. Da. Victor, de ce nu l-ai făcut invers? Știi de ce? Pentru că poate din greșeală ia foc. Fă insula mai lungă. Ok. O să mine și eu până atunci. Ai 2 sticuri? Da. Mersi. Stai că mai interesează 2 bucăți. Nu văd ce e blanchina. Trebuia să stai în bloc. aproape am ajuns, să știi. Aproape. Stai la, să pun și Victor, știi că sub insula noastră este chestie care se găsește în End? Ia uite-te. Portalul din End, unde e dragonul. Da. Vezi că am ajuns. Vezi că vin și eu. Așa, cum am crezut. A, asta e zăpadă. Și ce facem cu zăpadă? Victor, intră jos. Aici e stone, să luăm. Și ce ne trebuie cu stone-ul? Victor, trebuie să facem o lopată. De ce? Luăm zăpada? Da. Că sigur că ne trebuie la ceva. Da, tine portalul din End și voi. Nu, chestii de la portalul din End. Da. Uite. Da, dar nu să alea, nu așa, nu din ăla să faci. Știi, nu? Da, așa arată End-ul. Știu că așa arată End, dar nu din alea să faci. Ce? End-ul. Bă, da, știu. Mă duci la portalul ăla de mine. Care? A. Ce vreau eu să fac? A, da, o lopată. Mai tai copacul ăsta. Uite, ia. Hai, bă, copacul sclavului. Victor, trebuie să faci chestia asta mai arată. Ca să nu pic eu. La 3 minute. A? Drumul. Nu te mai duci acolo, ok? Dar vii tu să-mi iei, să-ți dau toate itemele. De ce? Am deja niște zăpadă. Văd spectacol cum Știi că trebuie lopată. Iron! A meu! Vezi că eu am dat în tine și ăsta am dat mai departe. Dă-mi ăla. Lopata. Nu lopata. Vreau să zic snowboard. Da, să mă să iau și eu unul. Ia coal și iron. Dacă stau aici. Bă, de ce ai venit? Au! Știi că mai am jumătate de viață. Dar cum te-ai ridicat sus?
Ia. Păi dar nu mai veni sus, jos. Vezi că mai este în stânga jos o bucată de iron. Și eu. Mai sunt 2. 3. 4, 5, 6. Îmi dai și mie niște iron să avem amândoi. Ok? Târnăcop. Ne vedem data viitoare. Pa, pa. Am mai găsit.